plănuiești să călătorești anul acesta prin Europa și ai și copii mici, acest videoclip este pentru tine. Noi suntem Alex și Maria, în ultima lună am călătorit peste 5.000 de kilometri cu trenul în 7 țări și cu 2 copii mici. Așa că în acest videoclip vrem să vă prezentăm cele 10 lecții pe care noi le-am învățat pentru a vă face și vouă vacanța mai ușoară. Prima lecție pe care noi am învățat-o este că trebuie să-ți alegi echipamentul care îți oferă mobilitate. Noi având 2 copii mici, a trebuit să avem un cărucior cu noi, iar acest cărucior este destinat pentru călătorie, este unul mic, este compact și se strânge foarte ușor. Am avut și un marsupiu care să ne permită să ținem al doilea copil și, nu în ultimul rând, un buggy board. Când al doilea copil voia să stea jos, stătea pe acel board și astfel noi am putut călători, am putut vizita, am putut parcurge mulți kilometri având un echipament care nu ne încetinea, ci din contră ne oferea viteza de care noi aveam nevoie. Deci nu uita, cu cât ai mai puține bagaje și cu cât echipamentul pe care le ai este mai ușor de folosit, cu atât vacanța ta va fi mai ușoară. Al doilea lucru este să vă faceți un bagaj dedicat pentru copii, cu lucrurile esențiale pe care trebuie să le ai la îndemână pentru ei. Pentru că știm cu toții, când ți-e lumea mai dragă, copilul vrea snacks-uri, are nevoie de scutece, șervețele umede, apă, așa te scapi de o grijă și le ai pe toate la îndemână într-un băgăjel mai mic. Noi, spre exemplu, nu am avut un bagaj propriu-zis pentru ei, pentru că am avut deja 2 mari, așa că am folosit o porțiune dintr-un ghiozdan și a fost dedicat doar pentru ei. Acolo am avut lucrurile cele mai la îndemână și ne-a fost de foarte mare folos. Imaginați-vă să aibă copilul scutecul plin și tu să stai prin toate bagajele tale. Bă, unde am pus scutecele? Nu sună și nici nu miroase bine. A treia lecție învățată: planifică, dar nu programa fiecare minut. Asta mi se pare una din cele mai importante lecții învățate. Intră cu un plan, dar acceptă că atunci când călătorești cu copiii, planul se poate schimba în 5 minute. Aici văd 2 extreme, una în care îți planifici fiecare minut din vacanță și nu lași loc de flexibilitate și de neprevăzute, iar cealaltă extremă este când te duci complet spontan, iar astfel riști să ratezi o grămadă de obiective turistice și lucruri pe care ai fi vrut să le vezi, dar fiindcă nu ți-ai făcut un plan prealabil, le ratezi. Da. A 4-a lecție se potrivește foarte bine cu lecția numărul 3 și anume luați-o încet. Nu încercați să bifați tot. Mai puține obiective turistice și mai multe amintiri. Pentru că am observat că una dintre cele mai mari provocări atunci când mergem în vacanță este să ne bucurăm de moment. Alergăm, să mergem și la obiectivul ăla și la muntele ăla și la biserica aia, dar trecem superficial prin ele și nu ne permitem timpul să ne contopim cu momentul acela. Am observat că facem multe poze și videoclipuri, dar noi în realitate nu suntem acolo prezenți în moment. După acasă te uiți la poze foarte fain, dar tu în realitate nu ți-ai crea niște amintiri memorabile și de suflet în acel loc. Așa că permite-ți timp să te relaxezi, să fii cu adevărat în vacanță și să bei o cafea, să te plimbi. Să fii prezent în moment. Să fii prezent în moment. Știu că ați văzut multe story-uri la mine acolo, dar m-am bucurat. Vă promit că m-am bucurat de moment. Am încercat. A 5-a lecție învățată este că nu trebuie să vă fie frică să folosiți transportul public. În multe orașe din Europa, transportul public este foarte dezvoltat și de multe ori cu autobuzul sau cu trenul ajungeți mai rapid la destinațiile turistice decât ați ajunge cu mașina proprie sau mașina închiriată. Gândiți-vă, dacă vă duceți cu mașina proprie în locuri foarte turistice, o să fie o bătaie de cap să trebuiască să parcați mașina. Da. Și să nu mai zic că majoritatea parcărilor sunt cu plată. Așa că dacă ți iei autobuzul, tren, metrou, e perfect. Da, și plus de asta copiii se vor bucura de toate mijloacele de transport. Da, pentru ei chiar e distracție. Așa cum copiii noștri s-au distrat de minune. Lecția 6 este să profitați de apa gratuită. În țări precum Elveția și Austria am găsit cișmele la fiecare pas, apă rece, curată, potabilă și astfel am și economisit destul de mulți bani din a cumpăra sticle la fiecare ore. I-am cumpărat înghețate în loc de apă. Da, gândiți-vă, la fiecare sticlă să dai câte 2-3 euro. Vara bei câteva sticle, 2 adulți și 2 copii. Ne-a prins foarte bine, am avut recipiente pe care am putut să le refolosim, așa că vă recomandăm să nu fugiți de apa când e potabilă și bună de băut. Beți apă de pe stradă. Nu este ca cea din București, vă garantez. Și apa se poate umple de la chiuvetele din propria cazare în Austria, Elveția, Germania, chiar și Polonia. Bine, nu vă încredeți total. Am fost în Bratislava și ne-a spus de la cazare că e apa foarte bună de băut de la chiuvetă. Este apă delicioasă. Nu, în Budapesta. E apa delicioasă. Și am gustat apa, bă, și avea așa un gust de clor delicios. Chiar dacă unii oameni vă spun că este bună de băut, căutați și pe internet înainte să vedeți dacă țara aia are într-adevăr undă verde la băutul apei
Dar și gustați, că cine știe ce gusturi ciudate are proprietarul. Da. Lecția 7 este să fiți pregătiți pentru o zi întreagă. Plecați de la cazare cu gândul că nu vă mai întoarceți până seara acasă, așa că aveți nevoie de lucrurile cele mai esențiale, cum ar fi baterie externă și cablu, pentru că dacă vă treziți în locuri remote, vă treziți, ne planificăm, cum am spus. Dacă sunteți în locuri remote și nu aveți cum să încărcați telefonul, este esențial să aveți la voi baterie externă și cablu. De multe ori ne-a salvat. Da. Dacă nu era bateria externă, nu știu ce făceam. Făceam un vlog că ne-am pierdut prin Polonia, asta sigur. Problema e că n-aveam cum să filmăm. Vă povesteam. Da. Cremă SPF, șepci, bluze de training în cazul în care se face frig. Tot ce e esențial trebuie să aveți la voi. 8-a lecție pe care noi am învățat-o din mers este că locurile de joacă pentru copii sunt de fapt obiective turistice. Gândiți-vă că noi mergem în catedrale, mergem la muzee, mergem în tot felul de obiective turistice, dar pentru ei un parc, un loc de joacă e tot ce vor să vadă. Mereu când treceam pe lângă parcuri erau parc. De obicei seara mergeam, fiindcă soarele era mai ascuns. Și lucrul ăsta ne-a ajutat foarte mult. Copiii își consumau energia, noi puteam să ne recreăm după o zi întreagă de vizitat și terminam cu succes o zi de vizitat un oraș din Europa. Cred că vlogul ăsta trebuie să fie numit Echilibru. Nu. Dezastru. A noua lecție pe care am învățat-o este să filmăm mai mult familia decât obiectivele turistice. Peste 10 ani nu o să mă intereseze personal cum a arătat muzeul cu tare, câmpul, podul, turnul. O să mă intereseze cum au arătat copiii mei, cât de fericiți am fost, momentele frumoase dintre noi. La asta o să mă uit în urmă. O să fie fain să avem și anumite poze cu natura în care am fost, locurile bifate, dar să nu predomine. Deci postați la story, dar nu uitați să aveți și pentru voi poze și videoclipuri semnificative. Foarte important este să vă filmați cu toții. Să nu fie doar mama sau tatăl care filmează mereu și în spatele camerei. Da. Poze și în videoclipuri pare că doar 3 membri ai familiei au fost în vacanță, nu 4. Și când vor crește copiii puțin mai mari, puteți să-i puneți pe ei să vă filmeze și voi să stați fericiți până la adânci bătrâneți. Ne scoatem investiția. Ultima lecție pe care noi am învățat-o și poate este cea mai importantă este să accepti că nu totul va ieși perfect. Când te gândești la vacanță, vrei ca totul să iasă bine de la A la Z, să nu ai disconforturi, să nu ai stres, să nu ai copii care să plângă, să nu ai trenuri pierdute sau avioane. De fiecare dată să prinzi șezlongul din primul rând, de ce nu? Dar de multe ori nu se întâmplă asta și ce am învățat noi este că, indiferent de situație, trebuie să învățăm să ne bucurăm împreună cu familia noastră, atât de bune cât și de cele mai puțin bune, și lucrurile mai puțin bune nu trebuie să fie definitorii, nu trebuie să fie cele care să ne ia toată energia. Trebuie să acceptăm că așa funcționează lucrurile când ai copii mici într-o vacanță, așa că nu uita, nu trebuie să ai concediu perfect și învață să te bucuri de el așa cum este. Pentru final, o atitudine care ne-a ajutat pe noi să ne bucurăm este că atunci când suntem împreună, mica noastră familie, suntem acasă, oriunde am fi. Și asta ne-a ajutat să întâmpinăm toate dificultățile cu zâmbetul pe buze. Pentru că noi eram împreună, nu trebuie să fie totul perfect, trebuie doar să ne simțim bine împreună. Și fiecare familie în final își găsește propriul ei ritm și în funcție de asta știe și cum să-și planifice vacanța. Sperăm că v-au ajutat lecțiile spuse de noi, iar noi ne vedem la următorul vlog. Pa! Left me talking to the dark. If I called you tonight, would it feel